Programa asta e. Hai că trebuie să pe Skype, nu? O, Ai pus play? hai. Ăi, îți ce să fac ai gine? Cum, mă? Eu nu sunt mic. Ce ai de capul mai jos? Păi, dă eu ceva link, eu te link. Hai, давай. Tu dă mai tare cu capul. Oi, bun. Bă, cădule. Bă, hai în blamă ca și mușlani și... Hai, ca așa, băi. Hai, lingesc, băi. O, achi bun. Tare cum stau, așa? Da, schema своя aici, что-ți dau. O. Hai pe crâșă, pe balcon. Hai, puriș, hai. Da poți? Dă-te. Bă, nu mă ușile. E, случайно am dat în picior. Asta țic tu, celor perit. Mă duc și Ia eu. uite, amu, i-a venit jos, ei. Vină jos, ei. Ei, gata, n-ai dovedit. Nu, de la început așa mergem. Unii hile să așa. Vrem ca Marea. Ușide-mă, Nu, mă, șofer, mă, linge-mă tu. unde Ușide-mă, să te lingă? ușide-mă. De ce? Ușide-mă, ei, mai repede. Ia ca mă, lingeți-mă. Da, la cioc. Hai. Unde vă duci să? A, gata așa, tipa? Bun, hai, Faci пошли. crâșă. Hai, hai, crâșă. Am Vreau mulți mergi. să Mergi de urma mea, oi, Vasil. Însă mergi normal. Mai tare dă așa, mai sus. Ui! Nu, băi, hai să filmăm cum ne împușcăm, măi. Nu, hai să facem filmat la AUG. Filmat la AUG. Zarazle. Hai, lingi. Dar lingi trebuie. Ce bucurat. Băi, Ui, care? nafic. Dă rapid până când încheiezi. Ui! Hai, stop. Stop. Dă din urmă îi ajut. Împingă. Bă, Dă-i... ascultă, ți-am tăiat partea moale și n-ai murit. Ia nu tăia partea moale, să mori. Ia, haide, nu muriți.
Vitalic, stai încoa. Ca nebuni. Hai să ne trecem. Hai. Hai de ascunsă, voi. Da. Nu, de lova, trebuie să ne atingă. Tu prinzi. Miau. Miau. Hai, nu mai prins. Miau. Ui, ne-a luat lovul, ne-a luat lovul. Tu, e Vitalic. Și în Vitalic prinde? Hai că prind eu, hai las că prind eu. Apoi și Vitalic tot joacă ei. E să mai Vitalic, că nu sunt pe acolo. Ai, blin, nu vă pot mere. Fugi. Eu știu un pe mine să mă prind, Danu. Pe crâșile astea. Gata. Tu ești. Băi, în care parte el e? Mi-e prostă. Mai prins? Tu ești. Dar unde e el? Care e el? Aha. Băi, ai tâna. Cum a ajuns? La mine doar ne năjivă, la mine mâine slungi. Eu te ajung din vrei. Gata. Vitalic, suni cu mine, știi, și filmă, nimeni nu-ți prinde. Blin. Tu ești. Hai că eu alerg și... Dar unde-i Vitalic? Nu. Nu. Băi, tu 2 ori mi-ai tins. Tu ești iar. Da. Nu. Mai fi de ascunsă. Oi, hai de ascunsă, oi. Ei, stai. Hai, oi, număr până la 10, noi este până la 20, nu, până la 40 număr și vin șnecat. Dar unde ești tu? Eu, oi, stai, că el gata vine spre mine. Las-mă găsesc și... Da. A, eu număr. Bun, hai, ui, eu număr așa în colț. Stai alea că e, aici la vrea scăt. Uitați, băi, ia uite aici număr, ei. Bun. Băi! Băi! Uitați-vă unde număr, că pe urmă unde ați face stuc. Veniți aici, veniți pe centru, nu? Dar cum ai stuc aici? Stuc să-ți vrea. Unde e? La prietina. Cu ce-ți faci? E că eu număr la ușa asta. Hai, duceți-vă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, Ai tu mie. 14, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, Gata, să ajunge prea mult. 9, 30, 31, 32, 33, 34, 40. Stuc. Aha. Eu gata, eu acolo gata, am palit. A, Vitalic. Stuc, Vitalic. Stuc, Vitalic. Gata, Vitalic număr. Da. Da, gata, 22. Hai tu, că gata, ai numărat. Vă lingeți acolo fără de mine?